Cuitei, bro. Adică bună ziua, bună seara, bună dimineața pe unde ați fi și mai ales cu asta să vă uitați la chestia asta. Bun venit la o nouă ediție a interviului la Creative Libertăți. Lângă mine este Tibeu Iocom, fondator la Tefelistul, dar nu în capacitatea asta ești aici. Suntem acolo la un eveniment al Business Review. Și acolo la Tefelistul a fost așa o comunitate fondatorie, așa so big spus. Păi da, să te facă să sune important. Așa am făcut și rețeaua Gemeni, dacă e să vorbim de chestii, care a ajuns pe la 4.000 de oameni în anii 2003-2004. Acum prietenul meu Eric e președinte acolo, eu împreună cu el și cu alți oameni am fondat treaba asta, am pornit așa de jos în sus, știi, și am ridicat, am făcut. Poia s-a creat nodul de la Interland, care a unit toate rețelele din București, adică muzician ani de zile. Acum uite, sunt la Mindchain, dacă tot filmăm aici să prezint și conferința asta, despre legătura între AI și blockchain și cum se pot augmenta reciproc, cum pot colabora să rezolve probleme, etc. E bine că e lume la conferință, bine că e activitate, sunt niște paneluri interesante aici. Noi o să avem prezentarea la un startup la care lucrăm de peste un an și special pentru conferința asta am grăbit anumite părți, de-aia am fost stresat cu prezentarea asta și o să avem acum de la 7 despre user experience pe crowdfunding. Închipuieți că am 20 de ani. Așa. Sunt din comuna Chetriș, județul Bacău și am 8 clase. Explică-mi pe ascodurile astea, blockchain, crowdfunding, explică-mi pentru că sunt foarte necunoscute pentru talpa țării. Crowdfunding înseamnă că la, ești, uite, în sat și vrei să construiești o stradă și în loc să te duci la guvern să-ți dea bani, vorbești cu cei din sat și zici, băi, dă-mi și mie 10 lei că vreau să pavez strada asta sau vreau să ridic coloana asta sau vreau să fac statuia lui Mircea cel Bătrân sau orice proiect vrei tu. Asta face crowdfunding. Strânge bani pentru diverse idei și proiecte de la oameni și o face online, că na, acolo se poate strânge banii global mai ușor din mai multe locuri ale lumii pentru un proiect decât să te chinui așa. De același lucru. Băi, e întoarcerea la hai să facem ceva împreună, eu am o idee, voi aveți niște bani, hai să-i punem la oaltă. De aici până la o experiență în crowdfunding și la o adopție serioasă, că despre asta vorbim azi, e o distanță foarte mare. Că crowdfunding-ul încă este, nu e serios, nu e ca bursa, nu e nici ca VC, știi? E mult mai neserios, să spunem. Dar de-a început să dea equity de 6 ani, pe equity crowdfunding, adică să-ți dea procent și ție în companie, adică după ce ai dat banii omului să construiască statuia, să apare și numele tău pe statuie măcar, dacă nu primești tu un bănuț, de? Dacă tot ai finanțat. Cât despre blockchain, blockchain după părerea mea ca și bază de date, și asta e o parte din speech-ul nostru de azi, este o tehnologie care nu trebuie promovată către populație, trebuie să rămână în spate, ca o tehnologie, cum sunt diverse tipuri de baze de date care niciodată nu știi cum funcționează, cum sunt tot felul de circuite electrice care habar n-ai cum funcționează. Dacă vrei mainstream adoption pe blockchain, trebuie să faci un produs pe care oamenii vor să-l folosească și care sunt interesați. Și că să nu le pese că e blockchain, e blockchain, blockchain trebuie să fie în spate acolo să rezolve niște probleme și da, la o conferință mai tehnică unde putem intra în discuțiile astea, poți să folosesc termenii ăștia, poți să explic cu oamenii sunt în temă. Dar în secunda în care vrei să te duci către market, vrei să vinzi asta, noi aici dezvoltăm chestii, discutăm între noi, e normal să fie mai tehnic. Dar în secunda în care vrei să ajungi către market, păi de atunci trebuie să ai altă discuție. Ce problemă îți rezolvi eu ție? De ce să iei produsul meu? De ce să iei wallet-ul ăsta? De ce să-mi pun wallet-ul ăsta? Ce-ți fac cu ea? La ce mi-e bun? Deci de-aia n-aș explica termenul de blockchain nimănui, că nu văd. Iar cât despre inteligența artificială, nici măcar în comunitatea academică, definiția shiftează continuu și progresează. În anii 70, o retina scan sau în anii 80 când a apărut, era mega inteligența artificială, simula ochiul uman, acum peste tot e retina scan, îți văd așa, nu mai e inteligența artificială, a progresat și asta discutam. Formele actuale de inteligență artificială, statistici avansate. Asta e, statistici avansate cu foarte multe date, big data, procesat da, foarte mult. Da, statistici avansate facem de vreo 50 de ani, nu-i da, neapărat. Dar acum avem datele, asta e diferența. Corect, nu aveam date. În ultimii 3 ani, puține, da. În ultimii 2 ani, văzusem o cifră pe care am scris-o într-un articol, în ultimii 2 ani sau un număr, în ultimii 2 ani s-au generat date cât de la începutul omenirii până acum.
Nu spun că sunt cele mai bune date care s-au generat. Să ne înțelegem, aia înseamnă miliarde și triliarde de criptopisici și de pisici pe bune. Am și eu pisici. Știu că tu ai criptopisici, de la tine am auzit de criptopisici. Și asta zic că nu, nu zic că datele sunt wow cele mai tari date, dar sunt mult, clar enorm de multe, cât o inteligență, un machine learning, deep learning, să poată să pună mâna pe datele astea, să înceapă să le proceseze și te ajute pe tine om să extragi un insight mult mai bun despre o anumită problemă. Să observi o tendință. Da, sau... pentru că capacitatea ta de la un punct încolo, de exemplu, dacă vrei să crești roșii, este un exemplu foarte bun, pentru că cineva chiar vrea să facă asta, un prieten. Ai roșii într-o seră și vrei să optimizezi cantitatea de lumină și de apă pe care o să dai unei roșii cât să crească optim și când să o culegi, știi? Dacă antrenezi algoritmul ăsta pe foarte multe roșii și tot îi dai date și tot îi dai date, la un moment dat el, conform nuanței roșii, știe asta e coaptă și e bună. Ochiul tău nu poate să distingă la nivelul ăla de nuanță când să zică gata, roșia asta e ok, o culege. Și o lași ori prea mult și se strică, ori prea puțin și o culegi, prea puțin și o culegi necoaptă. Adică poate să te ajute la lucruri de-astea specializate, ceea ce numim acum AI. Dar eu nu pot să consider că asta este inteligență. Este departe de a fi ceva inteligent. Este doar un robot mult mai performant pentru a rezolva anumite lucruri nișat. Până ajungem la forme de inteligență, de exemplu, Paul Allen, cofondator Microsoft, care din câte știu a murit de curând, poate să-mi dau fake news, dar parcă văzusem un articol că a murit de curând, tocmai fondase cu câțiva ani în urmă un institut care să abordeze și alte părți din alte teorii din inteligența artificială și alte lead-uri decât machine learning, care lui se părea că machine learning-ul și-a atins un soi de cap, va mai, cu cât are mai multe date se îmbunătățește, dar nu mai e atât de mult de făcut acolo și oricum nu e direcția bună să ajungi la un artificial general intelligence pe care mulți îl doresc, adică real AI care să se adapteze la orice, nu doar la crescut roșii sau... Deși crescutul de roșii e foarte important. Că fă... Nu e bine că ne ajută, asta e încă un tool care ne ajută enorm de mult și pot, sunt multe domenii care pot beneficia și din păcate nu beneficiază de asta. Și uite că tot ai zis asta. Altă problemă. Toate companiile de tech au monopolizat AI-ul, care poate fi folosit și în agricultură, poate fi folosit în 1000 de domenii, dar toate startup-urile pe AI vine Facebook, Google și băieții și le cumpără pe toate. Era un articol pe tema asta foarte puternic pe care l-am citit. Nu mai știu în ce... prea multe citesc ca să știu exact, știi? Dar era un articol exact pe tema asta care spunea, băi, trebuie să mai lăsați și la alții AI-ul ăsta, că sunt și alte domenii ale umanității în afară de tech și fintech care pot beneficia de AI, știi? Dar acolo fiind foarte bănoși cu creșterea asta pe bursă și wow și triliarde market cap și așa, toată își permit să achiziționeze orice startup de AI și să-l folosească pentru nevoile lor în mare de a-ți face... De a dura mai multe date. De a dura mai multe, exact. Da, că ai menționat de bursă, de ce te puneam să explici termenul? Pentru că o mulțime de investitori mici au început să apară și în România, oameni care dau atenție la unde se duce fondul lor privat de pensii și chestii de genul ăsta. Și pe bursă, inclusiv în România, dar mai ales pe bursa din New York și pe cea din Chicago am văzut chestia asta și am văzut-o din interior, dacă o firmă și adaugă blockchain în titlu, valuation-ul crește cu 300% sau 400%. Așa a fost inițial. Acum s-a mai redus. De când a căzut... Dar tot se duce în 150%. Da, da, sunt termene ăștia hypați. O spui AI, spui exact, blockchain. Exact, mai avem de astea, mai avem și pe marketing, omnichannel. Omnichannel, da. Ai spus omnichannel, marketing, wow, gata, asta e. Știi, ai și înțeles ce e omnichannel, ce face, ai o abordare omnichannel, nu, arunci acolo omnichannel. Știi, adică sunt multe hype-uri, de ce? Pentru că oameni, și e normal să fie așa totuși, marea masa de oameni nu are timp să citească toate astea. Nu avem noi timp. Mm. Nu știm noi, dar avem și pe aia și pe aia. Sunt 1000 de lucruri care apar. Numai dacă te nișezi pe o subnișă de blockchain și tot nu poți să culegi informația. Viața, și atunci e normal să... Că așa merge și politica, știi? Ok, dacă intrăm la nivel de valori al unui partid foarte frumos, poți să vorbești cu un politician din state la nivel de valori și să le știe, mulți, mai ales la conservatori, le știu pe toate. Atât, dar numai la conservatori. Știu valorile, unii, nu toți. Dar nu poate să vând aia. Nu poate să-i explici. Știi, eu sunt liberal pe asta, dar nu sunt...
sunt clasic liberal pe asta, dar uite aici, eu deși sunt de dreapta aici, totuși am poziția asta de stânga, dar uite aici, știi, adică ai o poziție ideologică complexă de obicei și diferită de alți, tu ești conservator, ai o poziție diferită, că te-am văzut față de alți conservatori români. Ne înțelegem pe niște lucruri? Nu ne înțelegem. Când construim un partid, cum e Partidul Republican, care are bucățelele lui, unele mai apropiate de democrație, unele mult mai depărtate. Democrații la fel, au pe unii care economic sunt mai aproape de republicani, unii sunt mult mai depărtate. Știi? Adică eu, ai poziții complexe, dar nu poți către masă când te duci. Oamenii nu au timp să studieze toată filozofia politică din spate, tot tech-ul din spate. Și atunci trebuie să găsești o formă, dacă vrei să ajungi undeva ca politician, uite-te la Trump, trebuie să găsești o formă să câștigi masele alea, să-ți dea voturi, să câștigi masele alea, să le explici, băi, îți rezolvi problema asta, despre asta e vorba. Om, când e vorba de mase, masele sunt interesate, ce problemă îmi rezolvi? De ce te ascult eu acum pe tine în discursul ăsta? Ce problemă îmi... rezolvăm noi că avem discuția asta, altfel nu te urmăresc. Eu, de exemplu, veneam aici, m-am uitat la un TEDx despre piciuri, la mai multe TEDx-uri despre piciuri, cum să faci piciuri și așa mai departe. De ce? Că mă interesa, aveam nevoie să obțin ceva de acolo, știi? Foarte multe inovații ignoră complet chestia asta. Mă, dar noi totuși de ce facem? Ok, avem 70.000 de tranzacții pe secundă. Who cares? Știi, ai și 2 miliarde de utilizatori pentru alea 70.000 de tranzacții, de ce ți-ar folosi asta când altele au adopție? E o chestie că nu cel mai bun produs on paper câștigă neapărat cursa în piață. Știi, gen, uite, conform parametrilor, eu sunt mai bun ca ăla, am viteză mai mare, am aia mai mare. Da, da. Știi, ăla e deja acolo, are 2 miliarde de oameni, oamenii sunt conservatori, nu vor să schimbe sistemul de plată. Nu le rezolvă durere în plus, ba chiar le rezolvă niște chestii, dar le adaugi și o durere în același timp. Că vezi că dacă ai greșit adresa la care trimis, ai pierdut toți banii. Păi parcă n-aș vrea toți banii acolo, știi? Adică există niște neajunsuri, dar eu zic că se pot rezolva în timp. Tocmai despre asta va fi prezentarea noastră acum. Despre o altă abordare când dezvolți produse de tech, astfel încât să ai în vedere cu adevărat durerea din piață pe care o rezolvi. Se poate argumenta, și nu știu care ți-e poziția pe asta, nu te-am întrebat niciodată, dar se poate argumenta că prea mulți oameni din tech s-au închis definitiv sau prea mult în bula lor, nemai înțelegând absolut nimic din ce se întâmplă în jurul lor? Mi se pare că planeta se închide în niște bule și asta poate, dacă ar fi acum să dau un motiv rapid, este pentru că e prea multă informație. Creierul uman nu poate să ducă atât. La un moment dat și eu mă închid în bula mea, în Facebook-ul meu mic. Nu știu, mi-au suspendare de la Țuc 30 de zile, mă duc pe Facebook-ul meu de 300 de oameni, stau acolo cu bula mea de prieteni. O iei razna. Lasă-mă în bule, mă, în bula mea. Exact. Adică ai prea multă informație. Normal că omul să zică, băi, nu mai pot să duc asta. Și sexuale, liberare de toate felurile, știi? Trebuie să duc și asta, știi? Căsătoria dispare încet, încet ca instituție fundamentală, se întâmplă așa, sunt prea foarte multe schimbări toate deodată și omul nu poate să ducă. Și atunci se închide într-o bulă. Fiecare are bula lui. Bine, că presupun că și înainte aveau fiecare bula lor. Absolut. Dar bulele erau altfel, erau mai mult, adică bulele mai de mult erau geografice. Exact. Adică aveai bula geografică. Satul meu, asta știu. Comuna mea, dacă e mai mare, aia era bula ta. Poate prin globalizare, nu numai forțată de stângici, dar globalizare naturală, tehnologic și nu numai. Prin această globalizare naturală, că mie îmi place și putem comunica peste tot, bulele sunt mai pe idei și mai pe substanță decât geograf, ceea ce nu e neapărat rău. Depinde însă cum menegerezi asta. La mine totul ține de detalii. Cum te raportăm la ele, da. Cum te raportezi? Aia e. Cum te raportezi? Că dacă te cumva te dezrădăcinezi complet făcând chestia asta și începi să ai o bulă de asta, Tokyo, Japonia, dar tu acasă ești deprimat, n-ai niciun prieten real, știi? Și e o bulă de asta, te dezumanizează, te dezrădăcinează. Eu sunt cu Yin și Yang. La orice lucru care îmi place, vin și cu ce nu-mi place. Bine, there is no such thing as solutions, only trade-offs. Exact. Numai prietenii noștri ceva mai radical nu reușesc să înțeleagă detaliul ăsta. Exact. Dar de ce te întrebam de bule și de izolate? Pentru că de 4 ani încoace, poate 5,
mă învârt constant în medii de startup și sunt profund dezamăgit de calitatea umană a celor mai mulți dintre cei care se învârt în mediile de startup, dintr-un simplu motiv. Mulți dintre ei nu prea pasă pe ceapă pe ce planetă trăiesc. Și asta, pe de o parte, sigur că e o critică, vreau să fac mișto de ei, dar pe de altă parte e și periculos. În momentul în care oamenii care dezvoltă tehnologii nu înțeleg propria piață. Și după aceea, sigur, devin foarte supărați că produsul eșuează. Nu mai spun când se întâmplă lucruri ca la Facebook, care a venit cu nou revenue model, nou revenue stream model. Ei nu aveau de unde să facă bani. Au făcut asta, au dat-o gratuit. Luați-o. A crescut, au primit finanțare, ultra finanțare. Toată au zis, băi, facem și noi bani de undeva. Dar ei nu aveau inclus în model inițial cum să facă bani. Advertising-ul a fost automat la orice lucru free. Advertising este singura soluție de a face asta. Dar atunci platforma ta devine advertise-driven instantaneu dacă tu nu ai un alt revenue model, subscription-based ceva. Și când ai pornit free pentru 10 ani, nu-ți mai dă nimeni subscription. Vezi că la Netflix ți-a dat că ți-au cerut din prima subscription. Și simți ce îți dă, știi? La Facebook simți că sunt doar prietenii tăi, de ce le-aș plăti, știi? Deși Facebook-ul are o infrastructură masivă să facă asta. Dar tu nu vezi asta și spui, de ce aș da bani la asta, doar ca să vorbesc cu prietenii mei, nu mi se pare cu. Deci, și atunci ei nu fac asta și rămân pe modelul ăsta advertising-based, care, uite, și blockchain ar putea ajuta și Facebook-ul. Zuc a zis la un moment că, uite, blockchain nu poate ajuta, că ar putea incorpora în like-uri și în chestiile astea o economie din care să-l comisioneze, știi? Oricum deja să dai like-uri, niște influenceri fac bani când primezi like-uri. Absolut. Și tot așa devine o monedă like-ul și acum se poate monetiza. Sunt tot felul de modele care ar putea fi aplicate când tehnologia e suficient de simplă, cât să creeze niște economii și să uite, să rezolve problemele astea. Și atunci nu mai avem problema că ne spamează cu reclame dacă își construiește business modelul pe asta. E doar un exemplu. Noi la platforma asta, din fericire, pe care o gândim de un an, avem 3 revenue stream-uri clare, dividende de la companiile pe care le finanțăm, exit-uri de la companiile pe care le finanțăm prin crowdfunding și comisioanele în cadrul platformei. Ce am 3 surse de venit direct, simplu de explicat. Din care una sigur se întâmplă oricum ar fi. Asta e, că se întâmplă. Și atunci, un exit durează mult, dar comisioanele pe platformă... Dacă platforma scanează, îți dai seama că asta automat scalează și am un revenue. Deci eu am pornit cu o chestie care are un revenue model în spate. De-aia o susțin. De-aia îmi place foarte mult proiectul ăsta. O să ascult să vezi prezentarea. N-am vrut să intru atât de mult în explicarea produsului, că nu vreau să mă concentrez pe chestii atât de tehnice sau economice, atât de profunde la o prezentare în care lumea abia află despre un startup. Da. Nu, dar să revenim la calitatea de oamenilor din tehnologie, da, pentru că eu insist. Știu, ok, hai să-ți răspund. Scuză-mă că n-am răspuns la asta, da. Asta cu calitatea, știi cum, eu I don't judge people, I don't rate people, I don't do that. Știi, sunt oameni care poate se pare de o calitate îndoielnică și o să aibă succes cu business-ul lor. Sunt niște oameni care au făcut enorm de mulți bani cu niște business-uri, din nou, dacă nu vrei neapărat să ai. Și tech-ul, devenind atât de mainstream, nu mai e ca pe vremuri, nu mai e geek stuff thing. Dacă sunt atâția bani, automat intră tot felul de oameni, mai ales în ICO-uri și în astea au intrat toți scammerii, toți ăștia. De ce? E normal, la orice tehnologie nouă, asta, bubuie, cum a fost dot-com bubble, sau, mă rog, eu nu cred în bule pe piețe, dar, mă rog. Plus că dot-com bubble și aia a făcut bani într-un final, chiar dacă au fost și care au pierdut. Da, eu nu cred în market efficient hypothesis, prin urmare eu neg ideea de bull în mare. Știi, eu consider că prețul care e ăla e, nu există preț supraevaluat sau subevaluat. Dacă s-au dat banii aia atunci, site-ul ăla atât era. Atât valora atunci. Și dacă a căzut după aia, atât valora atât după. Valora nu după e ce bulă, nu știu. Bulă presupune că ar trebui să existe un preț. Nu, ar trebui să existe prețul niciun stabilește preț. Piața în timp real de mai multe ori, până când ăla e. Și prețul a văzut și e. Atunci ce înseamnă bulă, știi? Exact. Am vrut să zic asta, că nu. Da, și asta zic, că atunci au intrat mulți așa. Calitatea depinde de startup, depinde de domeniu și depinde cum s-au găsit, știi? Poate au vrut să facă nuci, au eșuat, sau poate au făcut un business de salon, că ceva care știu exact, că multe saloane de video chat de la noi au minat Ethereum cu calculatoarele pe care se făcea chat și au cumpărat după aia calculatoare și
Mă, îți dai seama, aveau 100 de vigile, nu judec calitatea sau spun, adică nu sunt oameni de tech, să zici, wow, uite, am dat de un super geek de tech, dar niște oameni foarte întreprinzători care au făcut bani pe chestia asta și au profitat și pe partea asta. Și acum oamenii sunt în tech, nu am problemă cu asta? Nu! Asta dar eu ce de, nu de segmentul ăla mă plâng foarte tare, mă plâng de segmentul care nu știe să codeze și îmi bagă bloatware în orice, da. Mă plâng de segmentul affirmative action driven, care nu știe okay. absolut nimic, da. Dar e în tech. De acolo mă plâng da. Mai tare, pentru că aia sunt și cei mai mulți. Da. Oameni întreprinzători care poate nu știu foarte bine tech, dar au sfârșit a face da. Bani în tech, more power to them! Absolut asta nimic vreau, da, să zic și eu. Ok, acum că ai clarificat, intră cine poate și scapă cine poate. Știi, cam asta e. Nu, nu vreau să fac judecăți intră de valoare. Intră cine vrea, de fapt. Da, intră cine vrea, iese cine poate, are succes cine poate. O să găsești niște oameni în club care ți se pare așa, dar care într-un final, uite, le iese. Cum le iese lor? În stilul lor, știi? Poate să le iasă. Și altora care sunt super ok, au idei bune, au totul e ok, nu știu, dau și marketing, nu iese. I don't know, știi? E prea complex fenomenul, consider că e mult prea complex acest fenomen ca să-l poți analiza with scientific method. Avem, stai de vorbă cu oameni, oamenii nu sunt mașini da. Pentru mare... Exact. E loc pentru chestii mai relative. Hai să atingem și un pic de politică da. Și după aia să te las în pace, da. Că știu că ești ocupat. Te-am prezentat ca fondator la Tefelisco. Da. Cum a început Tefelisco? Măi, acum nici nu știu unde este Tefelisco, sincer să spun, pentru că când s-a întâmplat chestia aia cu... A fost un minut... Când a apărut de... slăru, da, a fost o chestie. Am dat drumul la site, am scris niște articole, tot ce vreau să facem noi acolo. Numele ăsta de Tefelisco, de fapt de TFL, eu îl vreau pentru un partid pe care intenționam să-l fac, asta era inițial și eu am și dat... Nu sunt fondator. Sunt cei care erau în chat-ul ăla înaintea mea, eu am fost pe al patrulea sau al cincelea adăugat acolo și... am scris articole și tot ce făceam noi era să scriem articole cu poziționări diferite, lucruri diferite, dar vreau doar să retratăm niște problemele astea, niște care ne pasionau pe toți, că eram în același chat. Dezbăteam o chestie, eu aveam o idee, mă pasiona ceva, unii erau de, unii sunt spre conservatori, alții sunt spre progresivi sau pe stilul american sau românesc, cred că erau... Nu erau decât niște oameni care, băi, nouă ne place, vrem să scriem niște chestii, dacă tot vorbim toată ziua unii cu ceilalți și dezbatem lucruri împreună, de ce să nu facem și o publicație, viitor, da. Să mai scriem cei mai de calitate din ce am făcut, știi? După care nu ne-am înțeles neapărat, adică eu m-am apucat de alte chestii, m-am apucat de lucrurile astea, am avut și foarte multe joburi, până acum în decembrie am ținut 3 joburi, 2 startup-uri, am vorbit de Wishpels, acum să-ți arăt și... ce facem pe al doilea, pe Zoicoin, unde sunt și o parte din echipă și care sunt parteneri și cu noi la Wishpels, lansăm cardul ăsta, asta înseamnă pentru noi adopție. Da. La ce se poate folosi cardul ăsta? Asta spun, deci ai un sistem care poți face plată la orice și eu acum, dacă tu ai un butic și vrei să primești orice token și așa mai departe, îți pui un telefon Android cu aplicația noastră, devine instant un POS, îți pui și o imprimantă fiscală lângă, care să scoate și un bon nefiscal momentan, care îți arată câte monede ai consumat și așa mai departe, și tranzacția se confirmă pe telefon și este as easy as using a normal credit card. Toată lumea înțelege ce e asta și cum se folosește. Contactless, te-ai dus, ai făcut așa, ți apare o confirmare, vreau să dau 23 de monede de-astea, pam, pam, aia e. Plătești cafea, plătești ce vrei, știi? E un lucru care este atât de simplu cât să... Și noi începem adopția prin a vorbi cu cafenele. Nu vrei să adopți și sistemul ăsta, că nu te costă nimic, știi? Primești asta și tot așa, știi? Adică o luăm de jos, încet, încet, știi? Dar sistemul funcționează, merge repede, mult mai easy decât să stai să te chinui cu 70.000 de wallet. Ok, nu vrei să-ți ții aici 20.000 de bitcoin ca să-l pierzi și să-ți... Știi? Dar asta e pentru light payments. Îți pui acolo 100 de euro în diverse monede și poți să faci plăți peste toată lumea cu el unde se vor accepta, știi? Lucrăm în direcția asta de adopție. Tot CryptoPool lucrează în direcția de adopție, pentru că dacă noi nu avem oameni să ne adopte... Acum revenim la politică și la Tefelisco. Asta spun că eu m-am apucat de... Am intrat în echipă la Zoicoin, apoi am început să creez Wishpels cu Alex, colegul meu de aici și... N-am mai intrat atât de mult. Asta a fost și o decizie la nivel personal a mea. Eu am zis,
eu nu am ce să caut în politică, nu am de ce să intru în politică, până când nu reușesc să rezolv niște probleme pentru oameni prin business. Dacă tot mă consider de dreapta, hai să fac lucruri de dreapta. Încerc să redeschid niște business-uri. Am mai făcut și în trecut diverse business-uri și așa mai departe. Merg pe linia asta, consider că nu am ajuns la punctul cât să pot candida, pentru că am văzut ce se întâmplă cu cei care se duc când sunt mult mai nepregătiți ca mine să vorbească în public, să explice ceva, sunt mai puțin înrădăcinați în propriile lor ideologie, care o fi, că sunt marxiști, ce-or fi, nu sunt stăpâni pe ea, nici ei nu știu exact unde sunt, știi? Și atunci am dat seama că nu vreau să intru într-o chestie asta care nu va duce neapărat undeva, dar se vor maturiza poate în timp și cei care au încercat. Mă bucur că au încercat, îi susțin, le susțin efortul de am, de ce că pentru mine nu e momentul acum. Poate la 45 de ani mă voi considera destul de matur cât să vreau să candidez la o funcție, cât să... Până atunci... Ce stai, și o șansă la ea? Da, până atunci, după ce am dus business-ul ăsta la numărul de utilizatori pe care ne-l dorim, funcționează platforma, am ceva care funcționează, pot să iau un alții, eu să zic, știi ceva, de aici încolo poți să duci tu asta și atunci poți să mă ocup de politică sau de ce doresc eu, dar până atunci consider că pe, să intru în zona asta, să rezolv probleme, să fac un business, e mult mai important pentru mine decât să dezbat probleme politice la modul. Ar ajuta foarte mult dacă mai mulți politicieni ar ști, ar fi făcut deja ceva. Asta spun, de-aia am zis, băi, știi ceva, hai să nu mă bag, am dat niște sfaturi, mai dau niște sfaturi, mă mai întreabă lumea, mai ajut. N-am o aroganță, nu mi-asum chestiile astea. Dacă mă întreabă cineva, băi, dar cum să fac aici, cum să comunic asta la partid, cum să folosesc valoarea asta la partid, ce să facă PSD-ul, a făcut asta sau nu știu, a făcut asta, eu le spun, știi? Dar mai mult de atât, dacă nu sunt întrebat, nici nu mai urmăresc atât de mult, știi? Nici nu consider, sincer să fiu, nu-mi place să demonizez, deci eu urăsc demonizarea. Asta e una din problemele mele cu una din percepțiile asupra religiei creștine, care nu era atât de dualistă la început și a devenit foarte dualistă, deși ea nu e în esență dualistă, Dumnezeu e unul și sunt trei, nu e dualistă deloc, totuși oamenii o percep dualist pentru că așa e mai ușor, rău și bine, știi? Și atunci cineva trebuie să fie dușmanul și cineva trebuie să fie, ok, PSD-ul e rău, am protestat din 90 împotriva PSD-ului. Dar nu poți să pui totul în cârcă, demoni și îngeri, nu-mi place asta. Nu, hai să ne uităm la... E, dacă tot ai adus vorba de asta, ultima întrebare despre polarizare. Exact. Cum vezi polarizarea în următorii 2 ani, de exemplu? Mai mult nu te întreb, că nici nimeni nu știe. Dar pentru următorii 2 ani se poate. Și nu doar aici, mi-e frică global că se tot exacerbează polarizarea asta cu minuțe. Deci, de-aia am ieșit de acolo, că nu mai puteam... Era mai mult conflict. Era mai mult conflict decât creație de ceva constructiv. Nimeni nu scrie proiecte, nimeni nu face legi, toată lumea se contrează, un conflict care nu e productiv. Uite, și noi mai avem conflicte cu colegul, el e Alex, colegul meu de la Wishpass. Și noi am avut conflicte săptămâna asta. Dar rezultatul conflictelor e prezentarea aia de acolo pe care o să o facem. A ieșit un produs. Pe când acum mi se pare că e conflict de dragul conflictului global, din cauza unor nemulțumiri personale, unor nerealizări personale și avem conflicte de dragul conflictului care nu îmbunătățesc lumea, sau, oamenii sau din jur. Sau din calcul politic, vezi cum da, poate calcul, da. Democrați care 30 de ani au votat pentru Zid și au fost ok, săptămâna trecută brusc au decis că Zidul este complet imoral și hai să facem conflicte de dragul conflictului, da, că poate ne aduce voturi, dar nu se știe. Da. Înțeleg, conflictul la nivel de politic a fost mereu, la nivel de partide, dar aproape mereu. E scopul pentru care există partide. Pentru asta erau partidele. That's ok la nivel de politice. Problema e că nu se ducea... When it seeps to society. Asta e, nu se ducea în jos atât de mult, știi? Puteam să uiți corect, mai erau pasiuni politice, să mai certau și bunicii noștri. Străbunicii pe vremuri, străbunicii mai exact, pe chestii, adică să mai certau și ei pe liberali, țărănici. O, știi, dar nu era la modul atât de puternic, rădăcinat și atât că votai cu țărăniștii. Da, nu era atâta ură. Mai se băteau, nu, se băteau și atunci, cred. Dar nu atacă, sau da, erau, aici, acum două minute, ideea, puteam să mă cer cu tine pe treaba, uite, eu sunt marxist, tu ești, bă, zi? Putem să ne certăm. Dar uite, avem un business împreună și
un business, un produs. Hai să zicem o invenție. Mm-hmm. Avem o invenție de medicament împreună. Mm-hmm. Hai să nu ne stricăm invenția de medicament, pentru că tu ești marțit, eu sunt știi. Mm-hmm. Putem colabora pe cercetare mm-hmm. unui medicament împreună, nu? Timp în care de pocăim pe politică. La bere ne certăm pe politică, dar în secunda în care asta devine tot, eu de-aia am ieșit de acolo. Dar politica ca religie, aia e... Da, asta e, politica ca religie, deja. E o problemă. Asta e una din chestii pe care spun că a ajuns când omul nu mai are religia, religie, începe să o înlocuiască cu alt fel de lucruri. Cu religii mai seculare. Că e politică, că e altceva, nu știu, că e o sectă dubioasă, că e un stil de muzică. Militantism vegan. Eu am fost primul DJ de techno din București, i-am promovat techno ani de zile. La un moment dat vezi și la techno, un cult following de ăsta. Wow, știți, spre religie. La modul, n-ai voie să zici aia de DJ-ul ăla, n-ai voie să zici aia. Aici ești în templul muzicii electronice. Auzeam asta, templul muzicii electronice. Frate, e un club, e ok, mă bucur, sunt DJ, apreciez tema la templu. Mă că afo american, eu sunt metalist și n-am auzit. Da, asta e, dar n-am auzit așa chiar așa. Metalist e invers, era poate... Ce are satana? Ar trebui să fie un iad făcut la metal sau nu. Nu un templu. Dar asta vreau să zic, e o polarizare, nu văd așa. Consider că oamenii înainte își țineau mai mult gândurile în cap. Ca să rezum toată părerea mea pe asta. Asta e speranța mea pozitivă. Oamenii înainte își țineau gândurile în cap. Iar acum li s-a dat drumul pe internet. Li s-a dat drumul la toate gândurile. Și asta e un lucru bun, pentru că aceste gânduri se vor corecta. Se izbesc de alte idei, se corectează, se conflict, dar eu consider că o dată se ajunge așa și se calmează, se creează consens, se va crea un consens, pentru că altfel nu vreau să mă gândesc la celălalt scenariu în care se exacerbează chestia asta până la război, că n-ai altă soluție. Nu vreau să le iau pe ăla în considerare, înțeleg ce zic? Scenariul de război. Nu. Eu vreau să consider că se va curăța, oamenii vor da seama, vor începe să... Deja generația Z e mult mai pe Instagram, mult mai pe Snapchat. Vezi că contează tehnologia? Fiind pe Snapchat și pe Instagram, nu te mai ceri spre politică pe Snapchat. Faci alte chestii pe Snapchat. Pui poze, pisici, chestii, vorbești. Vezi că ai mai avantaj pe Snapchat, că după ce te ceri, dispare oricum conversația după o vreme. Asta spun, dispare, nu mai rămâne acolo, forever, nu mai poate fi așa. La Instagram am băgat la fel, sunt chestii, mesaje private, nu mai e totul public. Și atunci, vezi, noi tehnologii schimbă... Noile generații care au tehnologiile adaptate lor merg mână în mână. Eu consider că Z-ul când ajunge la 30-35 de ani va fi altfel. Nu mai o să mai aibă chef de atâta ceartă pe Facebook, pe politică, știi? Noi la vremea aia o să fim niște boșorânci care să ne uităm tine tot ziua de azi, maică. Eu consider că și ce facem noi acum, cât un pic, fiecare în comunitatea lui va duce și unde ajunge generația următoare și mai departe. Avem micul nostru rol cumulat. Așa că eu vreau să-mi fac treaba mea bună în direcția în care vreau, cum o fac și după ta, știi? Promovez valorile în care cred, valorile de la Wishpels în care cred, care le prezint și aici. Încerc să ridic cu Alex treaba asta, muncim de zor pe chestia asta și consider că dacă asta, platforma noastră va ajunge unde vrem, noi va face un viitor mai bun. Și, bineînțeles, nu prin intermediul statului, prin piața liberă în care credem amândoi. Băi, eu îți mulțumesc foarte mult că ți-ai făcut timp pentru mine. Băi, eu mă bucur că te-am văzut, că de mult încercam. Și sper că în iulie o să vin în București. În ziua mea. În iulie o să vin în București și poate atunci o să ne zicem la mulți ani recepție. Băi, neapărat bine. Mersi mult. Mulțumesc frumos. Salut.